Bine v-am regăsit! Astăzi o să discutăm despre Raed Arafat și noul său plan de a pune mâna foarte repede pe niște bani foarte mulți. O să vedeți că nu e întâmplător ales momentul ăsta în care a început să ne panicheze cu războiul, vine nucleara. Bine, e ușor amuzant să îi spui unui om că poate supraviețui 72 de ore după un atac nuclear, dar probabil în mintea domnului Arafat orice e posibil, important e să dăm parnosul pentru aceste adăposturi. O să discutăm și despre cenzură, o să discutăm și despre ce mai face domnul Marcel Ciolacu. Mai nou se ceartă cu Traian Băsescu online, în timpul ăsta Nicușor Dan presează să rămână singurul candidat al așa zișilor pro-europeni. Avem multe subiecte, așa că începem cu Raed Arafat, după cum v-am zis. Dom'le, burtieră mare de tot avem la Antena 3, evident, la oficios, Antena 3 unde puteam să avem decât la Antena 3, pregătirea populației în caz de război, ce provizii trebuie să avem. Și avem, evident, fața domnului Raed Arafat, care a comunicat vreme îndelungată la acest post cam ce trebuie să conțină acest kit de supraviețuire, cum l-a numit el. Doamne, ceea ce e mai interesant decât kitul ăsta de supraviețuire, pe care îl prezintă toți de altfel. Uitați-vă ce face Macron în Franța de, cred că 2-3 săptămâni încoace. A început să prezinte în spațiul public tot felul de pliante prin care să îndrume oamenii să se adăpostească în caz de război. Deci totul e pe bază de propagandă de război. Însă, în cazul lui Raed Arafat, mare parte e și business. De ce? Pentru că Raed Arafat, de-a lungul timpului, a tot avut astfel de activități care câteodată încălcau chiar legea, iar în alte rânduri oricum erau profitabile. Capital ne spune așa: România va dispune de un număr mai mare de adăposturi destinate populației în caz de război sau dezastre, odată ce vor fi alocate fonduri suplimentare, cum vă ziceam, bani, pentru renovarea și modernizarea spațiilor adecvate acestui scop. Bun? Deci, pe lângă faptul că o să avem noi adăposturi, o să avem un fel de reconsolidare a celor vechi. Și aici intrăm, cum am fost și în cazul acelei afaceri, acelei mega afaceri, consolidarea clădirilor cu risc seismic. În prima fază s-au făcut și se fac încă de fapt foarte mulți bani pentru a aplica acele buline roșii pe clădiri, adică expertiza seismică. Ei bine, în acest moment, în cazul lui Nicușor Dan, facem o paranteză ca să înțelegeți cum funcționează un astfel de mecanism. Nicușor Dan a emis aprobări pentru consolidarea unor clădiri foarte mari și impresionante pentru tovarăși de-ai săi care au donat și în 2016 și în 2020 în campania sa undeva la, să spunem așa, 60.000 de euro. Nu e o sumă mare având în vedere că lucrările sunt de peste 40 de milioane de lei. Nu? Adică e o afacere bună. Revenind la Arafat. Uite ce ne spunea Raed Arafat în 2023. Ne spune așa: trebuie să începem să verificăm ce există la adăposturi. Cum s-a făcut până acum de către IGSU? Păi avem o mică mare problemă, domnul Arafat. Păi stați un pic, suntem în 2025 și ne spuneți că nu avem de niciunele, că doar 4% din populație poate să ajungă să fie adăpostită în astfel de construcții, în astfel de buncăre, cum vreți să spunem, adăposturi civile, buncăre. Dar totodată ne spuneați în 2023 că IGSU, adică această instituție pe care o conduceți dumneavoastră, se ocupa de verificarea și mentenanța și construirea și dotarea acestor adăposturi. Păi, ori v-ați făcut treaba, ori nu v-ați făcut treaba. Nu înțeleg unde. Da. Avem evidența la tot ce avem. Aoleu! Trebuie să ne asigurăm că toate sunt puse la punct, că toate sunt pregătite, mai ales în zona de frontieră, că acolo e riscul care există. Ce? Bine, cu limba română, adică da. Ceea ce mi se pare și mai amuzant, adică domnul Raed Arafat, care nu stăpânește limba română, nu știu în ce e fluent așa în general, limbi de-astea mai ciudate, dar domnul Arafat, care nu stăpânește bine limba română, altfel se implica în ce înseamnă cenzură online. Da? Deci, vă aduceți aminte, în pandemie, domnul Raed Arafat a venit cu acea idee absolut halucinantă, dar care acum devine realitate, o să vedeți, cu platforma de combatere a dezinformării. Da. Era Raed Arafat, dragilor, împreună cu ONG-știi. Deci un om care, da. Bun, continuăm. Cum zicea domnul prim-ministru, riscul este unul foarte minim.
Cum? Este un risc foarte minim? Da. Deci, pe măsură ce citesc, ce spicuiesc din domnul Arafat, îmi dau seama că e foarte bun ca fact-checker, este top. Cum zicea domnul prim-ministru, riscul este unul foarte minim, dar cu cât există risc, noi avem obligația să acționăm, să dăm mesaje. Asta e pe vremea când dădeau acele raw alert-uri, când mai pica câte o bucățică dintr-o dronă și terorizau, pe aia în Tulcea, în Constanța, în Galați. Era nenorocire, deci oamenii nu mai aveau viață, nu mai aveau nimic, că urlau raw alert-urile, da? Dar altfel, prevenție nimic, detecție nimic, da, aveam raw alert. Bun. Să dăm totul pentru a proteja populația, chiar dacă riscul e 0,001%. Ce precis e Arafat. Tot trebuie să ne pregătim și să protejăm populația și ăsta e motivul pentru care armata a intrat cu soluții imediate, rapide, care au fost în final aprobate prin Comitetul Național pentru Situații de Urgență. Păi cum să fie decât prin Comitetul Național pentru Situații de Urgență? Și aici ajungem, de fapt, pe turta lui Arafat, să spunem așa, pentru că, știm bine, ne aducem aminte, în timpul pandemiei, România a fost, de fapt, condusă prin hotărârile acelea emise de Comitetul Național de Situații de Urgență, condus de Raed Arafat, și care emitea acele hotărâri în baza stării de urgență, respectiv stării de alertă. Starea de alertă neconstituțională. Da? Pentru că s-a adăugat la Constituție. Nu există așa ceva în Constituție. Există stare de asediu, stare de urgență, dar nu stare de alertă. În cazul domnului Arafat, el e alertat tot timpul, după cum vedeți. Bă, mai explodează o mămăligă, e și el acolo, mai dă un raw alert, mai se plimbă un urs, un porc mistreț, el e alertat tot timpul. Complicat e când trebuie să intervină, cum a fost la Crevedia. Mai stau oamenii aia, totuși, mă întreb așa, nu știu, mai stau oamenii aia până containerele alea? Complicat a fost și la Pechea. Că așa au ajuns cei de la un anumit partid, nu o să dau numele partidului, că urlă ăștia. CNA urlă CNA, că nu avem voie să vorbim de politică. Sunteți normal la cap? Bun, deci, domnul Arafat nu a gândit de capul lui treaba asta. Avem, uite, știre 1 aprilie 2025. Începem cu cea mai nouă. O țară NATO anunță că investește 10 miliarde de euro pentru modernizarea buncărelor antiatomice. Bă, voi vă dați seama ce mega business? Deci, hai să o luăm așa. A fost businessul pandemia, care a fost business global. Deci Pfizer a avut monopol. A mai intrat și ea de la Astra, la Moderna, așa, Johnson. Bă, da, ce puțin pe Europa, tăticii au fost Pfizer. La ruși n-a mers că au avut ăla lor. Până America Latina au avut ăla făcut de Venezuela. În America tot Pfizer. Tătici au fost Pfizer. Deci au făcut aia mormănoi. Păi a venit războiul, pac, și se terminase cu pandemia. Da? Că e celebră treaba asta. Cum a apărut războiul din Ucraina, acum s-a terminat cu pandemia. Pe măsură ce se termină și cu războiul din Ucraina, că asta încearcă totuși puterile care contează de pe pământul ăsta și nu, Macron nu contează, nu reprezintă o superputere, se termină și cu mașinăria asta de tocat vieți și bani. Și atunci ce au zis oamenii? Trebuie să ne pregătim pentru următorul război. Știți cum au zis ea de la OMS? Trebuie să ne pregătim pentru noua pandemie. Normal, întotdeauna va fi o altă pandemie, întotdeauna va fi o altă epidemie, întotdeauna va fi un vaccin de făcut, întotdeauna va fi un alt război pe undeva, că e proxy, că e generalizat. Bine, dacă e generalizat, nu vă luați, vă zic eu, nu vă luați după Arafat, că dacă e cu ciupercă nucleară, apuci să o vezi, s-a terminat. Și dacă n-ai văzut-o, tot s-a terminat și nu în 72 de ore, mult mai repede. Și dacă treci peste alea 72 de ore, nu treci în perioada următoare, s-a terminat. Deci nu vă gândiți la război generalizat, război nuclear, nu vă luați după Arafat. Faceți-vă cruce, pupați-vă copiii și mergeți mai departe. Da, deci o țară NATO anunță că investește 10 miliarde de euro, băi băiatule. Suedia. Normal. Bă, nordicii ăștia, aș putea să spun multe, dar se supără ăștia la CNA. Da. Da, foarte interesant că suedezii și alte astfel de țări au ținut morțiși să fie parte din Alianța Nord-Atlantică, să fie We are NATO, We are articolul 5. Dar uite că SUA nu mai... SUA promovează pacea.
cumva se schimbă configurația și acolo, dar o să vorbim mâine mai mult despre asta. Suedia. Autoritățile au avertizat că țara trebuie să se pregătească pentru riscul de război. A anunțat o investiție de 100 de milioane de coroane, aproximativ 10 milioane de dolari, pentru verificarea acestor adăposturi. Păi ori sunt 10 miliarde, uite și pe ăștia la Hot News. Te doare creierul, păi ori sunt 10 milioane de dolari, ori sunt 10 miliarde de euro. E un pic o diferență destul de mare. A? Ca să înțelegeți, 1 miliard de euro ne-au costat pe noi vaccinurile alea pe care nu le-am mai folosit. Ăștia zic de 10 ori mai mult că trebuiau să cheltuiască pentru bunkerele antiatomice. Nu, aparent e vorba de 10 milioane de dolari. În fine, Suedia se preocupă, da? Mai avem, să știți, încă așa câteva țărișoare pe care le-am selecționat. Norvegia. Deci suntem tot în zonă. Norvegia vrea să restabilească obligația construirii de adăposturi antiaeriene. 10 ianuarie 2025, deci când deja o să vedeți că primele astfel de știri au apărut în decembrie 2024. Deci după ce era clar că Donald Trump a câștigat alegerile din SUA și a câștigat alegerile din SUA tocmai pe baza platformei Pace în Ucraina. Da? Printre altele, pe lângă măsurile economice pe care le-a promis și evident politica dură antimigrație. Bun, deci, încă din 2024, la finalul anului, ăștia se pregăteau și au găsit un nou business, frate. Da? Deci cum era Arafat cu izoletele în pandemie, cum era tot Arafat cu să luăm corturi de alea de campanie, pături anti-incendiu, unități de alea CBRN. Ești nebun, unități CBRN? Adevărul că la noi au fost și multe astfel de incidente, să zici că se justifică. Apropo de incidente, o să vorbim despre băieții care se ocupă de siguranța națională, să vedeți cu ce se ocupă mai nou, mă. Se întâmplă nenorociri pe planetă, la noi în țară și ei au alte preocupări. O să vedeți imediat. Norvegia a anunțat vineri în ianuarie 2025, că vrea să restabilească obligația construirii de adăposturi antiaeriene în noile clădiri, una dintre cele circa 100 de măsuri propuse pentru a întări starea de pregătire a țării. Mă, dacă întrebați pe ăștia, toți ăștia, inclusiv noi, îți pregătesc de război de alea, dar dacă intri în profunzime, într-o discuție pe ce implicații sunt cu privire la un război sau cu privire la pregătirea în caz de război, sunt bâtă, lemn. Sunt ca doamna Lasconi, hai să fim mai eleganți. Sunt ca doamna Lasconi. Știți ce a zis doamna Lasconi? Doamna Lasconi a zis zilele trecute, băi, a comparat tehnologia folosită pe F-35 cu opțiunea de scaune încălzite la mașină. Cum? Deci doamna Lasconi, deci ca să înțelegeți, doamna Lasconi, într-un interviu de ăsta la pomanagii ăia, a fost întrebată, cum facem să ne înarmăm, să ne pregătim, să aia. Zice, doamna Lasconi, în primul rând, uite care-i treaba, că de ce trebuie să plătim noi pentru softul și tehnologia și asta de la F-35, de la Raytheon, când putem să le cerem să ne-l dea nouă gratis. Bă, adică eu mă întreb, da, de ce s-au chinuit ăia de la Raytheon atâta timp? De ce? Adică puteau să fie un morman de fiare și să-ți dea ție gratis, doamna Lasconi, România, Suedia, Norvegia, să vă dea vouă gratis acces la tehnologie, nu? La know-how. La know-how. Bă, săracii spioni chinezi ar fi murit de foame. Și rușii, dacă se luau toți după doamna Lasconi. N-ai cum, nu? N-ai cum. Bine, doamna Lasconi avea probleme mari cu ce înseamnă articolul 5 din tratatul NATO. Mergem mai departe. Elveția își va moderniza rețeaua de adăposturi antiatomice. Fiecare locuitor are deja un loc asigurat. La cimitir. Băi, deci eu nebunesc, frate. Unul nu vorbește, bă, între țările astea, bă, nordicii, mă. Nordicii și baltici. Țările baltice, cel puțin, sunt fabuloase, mă. Deci, drumul taberei, unde stau eu, cred că are un cuvânt mai greu de spus decât țările alea. Dar, în fine, hei, Estonia e pe digitalizare altfel. Deci vă gândiți, mergeți dacă sunteți estonian, vă duceți la război, dar aveți identitate digitală. Mă, măcar vă găsesc repede, știi? Adică, na. Uite, poate să iei exemplu domnului Buhnici, să upgradăm un pic identitatea digitală, să vină cu chip inclus. Și atunci, clar, dacă îți dai obștescu sfârșit pe front, te găsește, mă, pe bază de chip.
și nu te caută prea mult. Da. Deci fiecare locuitor are un loc asigurat. Bun, la noi populația, nu știm clar că la recensământ e mai complicat în România, dar suntem undeva la 19 milioane, nu? La noi doar 4% din populație are acces în adăpost și nu gen omul și locul. Nu, la grămadă, ca sardinele. E bine. Toți se gândesc la război când vorbesc de aceste chestiuni, dar nu doar pentru asta se pot folosi. De exemplu, la Pechea, dacă ar fi avut astfel de adăposturi funcționale și care ar fi fost evident dotate cât de cât în condiții omenești de trai, oamenii aveau unde să stea. Nu trebuia să vină Arafat cu corturile alea penibile, să stea practic pe câmp în mocirlă, sau să vină cu containerele ca la Crevedia, da? Unde într-un container dorm, într-un container mănâncă, în alt container se duc să spele rufele, în alt container se joacă copii și uite așa. Nu se poate. Da, deci și Elveția se apucă de modernizarea adăposturilor antiatomice. Bun. Deci toți sunt pe bază de business. Deci nu știu dacă știți, dar o să aflați imediat. Sunt foarte multe firme care fac mormănoi din astfel de construcții civile. Da? Eu vreau să vă arăt un cetățean foarte preocupat de siguranța proprie, domnul Arafat. Ne întoarcem, am început cu Arafat, continuăm cu Arafat. Raed Arafat a dat detalii despre apartamentul în care locuiește, în timp ce discuta despre adăposturi, a scăpat și informații despre casa sa, care apare în declarația de avere. Părintele Smurd, ferească Dumnezeu, locuiește într-un apartament de 80 de metri pătrați din Ștefănești de Jos. L-a achiziționat în 2013, așa. Și ne spune Arafat, stau într-un bloc construit în perioada 2011-2012 și are adăpost în subsol. Poate fi folosit de locatarii blocului și e gol, să știți. Oricum nu e un loc plăcut, adică nu e ca în Finlanda, unde adăposturile sunt niște locuri unde copiii să nu se streseze. La noi este doar o zonă, asta e mai de mult, undeva 2021 spunea. La noi este doar o zonă care te protejează, dar nu e organizat în mod plăcut. Poate vom schimba această mentalitate și ne vom pregăti mai bine în viitor. Arafat a dat 100.000 de coco pentru apartamentul din Ștefănești de Jos. Deci ca să înțelegeți, domnul Arafat s-a gândit la siguranța sa. Acum eu am auzit că locuiește până alte părți, dar în fine, poate chiar aici o locui. Dar de mult pregătește terenul. De mult ne spune că trebuie să ne pregătim, să schimbăm mentalitatea, să... Bine, drept e că el ne-a spus că trebuie să avem RoAlert și când a pus RoAlert-ul pe picioare, ne-am trezit că ploua deja de vreo 2 ore după ce... ploua de vreo 2 ore și abia după 2 ore a dat el RoAlert-ul. Da. După aia a început să ne terorizeze cu RoAlert-ul pe bază de picau bucăți de drone. Nu știu, nu prea ies pasențe domnului Arafat, dar ceea ce trebuie să aducem aminte. La nivelul Parlamentului României s-a constituit o comisie de anchetă a achizițiilor sau a procedurilor de achiziție din pandemie. Adică toate acele lucruri trebuincioase, izoletele care n-au mai fost, măști, botoșei, căscuțe, hălățele, ce au mai luat ăștia, teste, toate acele chestiuni din pandemie care ne-au costat o cârcă de bani și care au îmbogățit tot felul de oameni ai sistemului. Nu s-a mai făcut nicio comisie. Adică s-a făcut, nu s-a prezentat mai nimeni. Raed Arafat, niciodată. Raed Arafat nu s-a prezentat nici măcar la audieri în dosarul colectiv, dragilor. Deci, în prezent 2025, când vorbim, Arafat doesn't exist. Nu? În schimb, am văzut că acum 2 săptămâni au redeschis dosarul colectiv 2. Dosarul colectiv 2 investigează intervenția pompierilor, da, și a paramedicilor, cum le spune Arafat, e greșit, da, în fine, discutăm în alte emisiuni despre asta, că sunt detalii tehnice pe care oamenii trebuie să le știe, să vadă cam cum a acaparat Raed Arafat zona asta. E bine, Raed Arafat este vizat în acea anchetă, colectiv 2, la fel ca domnul Nicu Bănicioiu, da? Fostul ministru al sănătății din guvernul Ponta. Deci lui stă să-i bubuie colectiv 2 sub fund, dar el ne spune nouă că se va ocupa de un buget uriaș pentru ce înseamnă
pe de o parte consolidarea și dotarea adăposturilor existente, pe de cealaltă parte construcții noi în domeniul respectiv. Nu e bine. Sigur că pe lângă achizițiile din pandemie, pe lângă răspunsurile pe care ar fi trebuit să le dea cu privire la intervenția la colectiv, trebuie să dea multe răspunsuri cu privire la banii pe care i-a primit și i-a gestionat. Deci el gestionează banii tuturor pentru orice, Arafat. A gestionat banii pentru refugiații din Ucraina. Au fost probleme mari. De ce? Pentru că vă aduceți aminte, în primele zile de război, românii s-au dus în vămi și au preluat foarte mulți cetățeni din Ucraina, refugiați de război, pe care i-au cazat fie la ei acasă, cei care aveau locuințe private, fie în hoteluri, cei care erau din zona Horeca. Mulți dintre ei n-au primit nici până acum banii. Statul trebuia să le deconteze niște bani, da? Și atunci unii dintre români au continuat practic să iasă în pagubă, iar alții i-au dat afară în brânci pe refugiații ucraineni, s-au apucat, ei au protestat, a ieșit un întreg scandal, scandalut, mai mic așa, de la care am concluzionat cu toții, cei care ne informăm desigur, că Raed Arafat n-a dat socoteală cu privire la modul în care s-au cheltuit acei bani. Vorbim de foarte mulți bani. Foarte mulți bani și fonduri europene. Doamna Kövesi poate se ocupă. Mă gândesc, nu știu, poate se ocupă, poate nu. Da. Când termină cu Ursula. Că se ocupa cu doamna Ursula. Da. Acum, dacă tot am vorbit de Arafat și de pornirile lui de cenzură în timpul pandemiei, ele se concretizează în 2025, acum în aprilie, prin intermediul CNA. Doar că aici e o șmecherie. Titlu pe știri pe surse. CNA taie în carne vie în plină campanie electorală. Filmări date jos de pe TikTok sau Facebook. SRI, Călin Georgescu, Radu Tudor, Crin Antonescu, numele invocate. Mi se pare da. Deci, ca să înțelegi, traducerea titlului. Dacă vorbești nasol de SRI, de Radu Tudor, care e un bun internațional, e intergalactic, sau de Crin Antonescu, tăiete postările. Dacă vorbești nasol de Călin Georgescu, e ok. Dă bine să nu vorbești, că atunci e clar că ești cu rușii. Da, chiar mi-a scris cineva astăzi într-un partid, reprezentantul unui partid, mi-a scris să știi că la BEC ăștia s-au apucat acum să analizeze fiecare caz în parte ca să poată să dea jos postările online, adică să aibă o justificare. Nu au nicio justificare. Hai să ne înțelegem. Nu au absolut nicio justificare. În cazul CNA, din păcate pentru noi ca țară, că na, aici suntem, CNA și-a depășit cu mult atribuțiile legale. Am spus și în videourile trecute, asta este realitatea. Nu există nicăieri în Uniunea Europeană, că toți îmi vorbesc de Digital Services Act, nu există nicăieri în Uniunea Europeană posibilitatea ca un organism de tipul CNA să poată da jos postările online. Nu există. Nu există. În primul rând, asta este ultima măsură pe care o ia un organism al statului, indiferent care este el, că este CNA, că este miliția, că este ce vreți voi, de a șterge efectiv acel conținut. Întâi trebuie avertizat omul, întâi trebuie discutat cu omul, întâi trebuie văzut, verificat, paraverificat. Dar e conținutul lui, e opinia lui, e munca lui în funcție de cine prestează pe social media și tu vii și gata, zici, lasă-mă, noi băieții ăștia la CNA ne-am adunat noi, cu Valentin Jucan în frunte, am zis gata, mă, nu mai gata. Nu merge așa. Și-au dat și ei seama că și-au dat seama că și-a dat lumea seama că și-au depășit atribuțiile legale. Eu tot zic asta de mult timp. Doar că acum a început și lumea să reacționeze în momentul în care s-au trezit fără acces la contul de TikTok, tap, astea. Și s-au gândit băieții la o șustă. Și o să vedeți cum se leagă de toate acele ordonanțe de urgență pe care le-au dat băieții ăștia înainte de a începe propriu zis campanie electorală și de a începe această campanie de cenzură. Au dat două ordonanțe de urgență. Una este cea legată de campania în timpul alegerilor, prin care practic nu mai e voie ciocul mic să zici nimic de niciun politician, nume de politicieni, de partide, susținători, nici de bine, nici de rău, ceea ce este fantasmagoric. Adică dacă vorbesc despre Nicușor, nici pot să vorbesc despre Nicușor, înțeleg, nu? Adică nici de bine, nici de rău. Și dacă vreau să arăt boții lui Nicușor, ce fac? Mă duc la miliție? Dau cu subsemnat? Uitați, domne, boții lui Nicușor? Mă duc la bec? Ce fac? Deci asta e prima ordonanță pe alegeri. După care avem ordonanța de urgență pe care a propus-o ANCOM
împreună cu ONG-urile, ANCOM, domnul Zgonea să trăiți, pentru a limita, în esență, cum zic ei, dezinformarea în mediul online, adică cenzura. Aici lucrurile devin interesante. Domnul Ciolacu și-a dat seama, că oamenii și-au dat seama că CNA își depășește atribuțiile și ce a zis? Trebuie să fuzioneze CNA-ul cu ANCOM. Păi nu? Pe principiu ANCOM are atribuții în online, CNA-ul nu. Nu. Și atunci ce să facem noi? Sigur, varianta firească era, hai să nu mai cenzurăm oamenii. Știi ce zic? Adică ăla care încalcă legea, că avem, repet, un cod penal în vigoare. Cine încalcă legea, deci săvârșește fapte prevăzute în codul penal, pârnaie. Sau, mă rog, e judecat, evident, condamnat definitiv, dacă e găsit vinovat și ulterior pârnaie. Nu. De ce să ne chinuim, să ne judecăm? Tăiete tot, cenzură. Și atunci, fuziune. E bun. Cred că de la Grindeanu a pornit chestia asta, că el a fost și el pe la ANCOM, nu știu dacă vă aduceți aminte. Bun. Apropo de ăștia care trebuie să ne păzească, nu? De atacuri hibride, de SRI, Patria a priori. SRI ne anunță că monitorizează permanent activitățile de dezinformare și propagandă în mediul online în conformitate cu atribuțiile prevăzute de lege. Activitatea SRI vizează identificarea, analizarea și combaterea riscurilor și amenințărilor la adresa securității naționale generate de modul în care diversi actori utilizează mediul online pentru derularea unor operațiuni ostile din sfera propagandei și dezinformării. În primul rând, pare că s-a mutat corporația la SRI, sau poate SRI a infestat corporațiile, nu știu, adică care, cum, dar ce mi se pare tare e că, băieții ăștia care sunt foarte preocupați, implicați și monitorizează și combat și pac, ce au făcut în noiembrie? Adică, nu? Nu vă întrebați și voi, adică, dacă ăștia, uite, dar e aici o listă, domne, activitate așa, cum combat ei, cum identifică și combat riscurile și găsesc boți, tiriboți, vorba lui Ciolacu. Utilizăm tactici adaptate fiecarei platforme. E perfect. Întrebarea e ce ați făcut în noiembrie. Nu că ați anulat alegerile, voi statul, pe baza rapoartelor astea de tip compunere, inclusiv de la băieții ăștia, care au dat copy-paste, după aia toți au copiat ca în liceu unii de la alții. Ați anulat alegerile pentru că boți, tiriboți, atacuri hibride și alea, adică ăștia șomau? Și-or fi luat și ei liberă, s-or fi dus în Congo, cu potra. Nu mă miră, de ce? Pentru că acum ajungem la domnul Despescu. Domnul Despescu. Un om extraordinar, minunat. Între el și Cătălin Predoiu, cu siguranță, Despescu e, ca să citesc din Raed Arafat, e mult mai minunat. Din limbul română. Domnul Despescu ne anunță că doar 8 jandarmi și 3 polițiști au avut contracte cu companii de securitate care au activat în Congo. De ce minți? De ce minți? 2024 septembrie, cred, că nu greșesc, septembrie sau octombrie. Vă spun sigur că eram acolo. Că eu am făcut ancheta. Anchetă prezentată de mine la Victor Ciutacu. Un episod, mai trecut câteva zile al doilea episod, vreo 3 episoade. Despre băieții ăștia, ai lui Potra. Nume, prenume, cu intrat pe telefon băieții de la SIAS care ne-au povestit cum pleacă și ăia concediu, se duc, pac. Altfel aici la noi, în România, fac pac din gură. Ce s-a întâmplat după? Păi oamenii lui Despescu, dacă nu cumva chiar Despescu însuși, nu vreau să... Poate ne confirmă sau infirmă domnul Despescu, au început să sune. Alo, la post. Și să spună, nu mai vorbiți voi de astea, că nu-i treaba voastră. Adică, înțelegeți, e treaba noastră, e business-ul nostru. Băieții vor să facă și ei un ban. Ciocul mic. 2024. Da? Păi și cum? Adică cum? După aia, când săracii de ei, unii dintre ei au murit pe acolo, că asta e, acolo te duci să faci un ban, un morman, sau mori. Adică, în principiu, cam de-aia se duc aia, să facă bani sau să crape. Unii dintre ei au crăpat. S-au întors în țară și au fost înmormântați cu onoruri militare. Adică, nu știu, sigur că unii zic, da, domne, e foarte bine, că alții zic că nu. În fine, nu despre asta e vorba. Adică nu dezbatem cât de onorabilă e moartea în calitate de mercenar în Congo. Ideea e că oamenii erau cunoscuți.
care pe unde activau? Păi întrebați voi, dragi români, pe Lucică Pahonțu, de la SPP, câți SPP-iști sunt în Congo, activi și rezerviști. Păi, rămân dracu, demnitarii fără protecție, suntem nebuni? Da. Deci Despescu vine și ne spune că s-au găsit 8 jandarmi și 3 polițiști? Bine, haide mă. În primul rând că asta este o problemă mare de tot, în sensul că foarte mulți dintre acești băieți, super specializați, mă refer la ăștia din trupele speciale, sunt plătiți foarte prost, au de-a face cu niște dobitoci. N-aș vrea să spun ca domnul Despescu, Doamne ferește, că am zis că e un om minunat. Au de-a face cu niște șefi imbecili care își bat joc de ei la propriu și la figurat, chiar la propriu, să știți, am auzit niște înregistrări halucinante. Eu nu știu cum un bărbat, mai ales un bărbat totuși de la SIAS, care își riscă viața, pe lângă că e practic cât apartamentul, să accepte lucrurile spuse de un ciurli-burli, șef din cadrul MEAI. În fine, băieții ați plătiți prost. Băieții n-au echipamente necesare. Unii dintre ei n-au pregătirea necesară. Se pregătesc și se înarmează, cum ar veni, pe banii lor. Deci dacă vor poligon, trebuie să stea, să-i pupe mânuța lui Pahonțu, să se antreneze la SPP. Deci sunt probleme mari în MEAI pe care cu siguranță mulți dintre dumneavoastră le cunoașteți, pentru că mulți din aceste structuri mă urmăresc. Ce să vedeți, domnul Despescu? Problema asta este de fond, că oamenii nu au pregătire, nu au echipamente, nu garantează nimeni pentru siguranța lor, nu garantează nimeni pentru siguranța familiilor lor, ajung să facă pe paznicii pentru tot felul de interlopi sau pentru magistrați pe care statul îi pune în pericol, pentru că statul bate palma pe sub masă cu diferiți mafioți și atunci judecătorul poate să o mierlească și așa mai departe. Deci sunt probleme multiple în cadrul MEAI și atunci înțelegi rezorturile pentru care se duc acești oameni pe unde se duc, în Congo. Însă, e și o problemă de siguranță națională în sensul că oamenii ăștia sunt totuși activi. Sau sunt concediu fără plată sau pentru creștere copil și el de fapt e în Congo, ok. Legea îi permite. Schimbați legea. Dar eu să moară de foame. Și o să facă alte lucruri, mă gândesc, dacă ies din sistem. În fine, e problemă de siguranță națională în Congo. De ce? Pentru că acolo tătici erau, așa cum am zis de la bun început, trupele speciale rusești, cum să le spunem, Wagner. Ăia, cum le ziceau, muzicanții Wagner, da? Cu domnul ăla, dar a dispărut, dar a reapărut, dar încă e poate dispărut. Da, acolo sunt niște mize foarte importante, însă, pe tot terenul, militar vorbind, se află acești cetățeni. Și ăștia intră în contact direct, că na, Potra când te contracta, nu te contracta să te bați cu Wagner în principiu. Nu, te contracta să lucrezi împreună cu ei pentru a proteja diferite zone de interes, să le numim, fără să intrăm acum în detalii. Intrai în contact cu băieții ăia în perioada 2022-2025, de când a bubuit acest scandal Sankey, dar să știu aceste lucruri de mult, repet. De pe vremea când făcea Adelin Petrișor reportaje cu eroul Horațiu Potra. Era erou Horațiu Potra pentru propagandistul Petrișor. Acum e Potra Pușcăriașu, e Potra Hoțu, e Potra cu Georgescu. Da, deci, intrau în contact cu astfel de oameni. În timpul ăsta, aceiași oameni care au închis ochii și n-au zis nimic pe tema asta, fac liste cu pro-putiniști, cu putiniștii din presă, cu cine trebuie cenzurat că face propagandă rusească conform spuselor lor. Timpul ăsta, niște băieți din structurile de forță ale statului, că jandarmerie, că SIAS, că SPP, că armată, băi, intrau în contact cu aia care luptau în Congo în interesul direct al statului rus și care ulterior se duceau și până în Ucraina, că ea au ajutat mult în Ucraina. Nu știu dacă știți activitatea Wagner cum se spune, contribuția Wagner în războiul din Ucraina. Nu mai zic că financiar, nu? Da, deci cam asta este situația cu băieții ăștia. SRI, în schimb, combate dezinformarea, dar de acum înainte. Înțelegeți? De acum înainte, în noiembrie s-au dus și ei, probabil până... S-au fi dus și ei până Congo, până... Avem aici o știre pe care doar așa o să citesc un pic, pentru că o să o detaliem mâine, poimine, când discutăm pe extern mai mult. Deci ca să înțelegeți situațiunea, apropo de Congo.
Statele Unite ale Americii vor minerale rare din Congo. Americanii oferă investiții în schimbul resurselor și ajutor pentru încetarea conflictului cu rebelii. E minunat. Acum poate înțeleg și ăia mai prăjiți așa. Care-i treaba cu acel rare earth deals din Ucraina? Bă, ce chestie. Da. Și cum se resetează lumea asta, domne, jandarmul mondial, se unește cu alt jandarm mondial, a? Așa, ajungem la domnul Ciolacu. Băi, frate, aici deci, pe bune mi-e și, băi, mi-e jenă de, dar o să le dăm așa pe ecran fiecare cu fiecare ca să vadă lumea ce a pierdut. Dacă n-ați văzut. În caz că vreți să revedeți aceste secvențe absolut geniale cu Marcel Ciolacu, care îl înjură de măsa pe Petrov, pe Traian Băsescu. S-a trezit Ciolacu să facă un fel de reply, un fel de să-i dea hate lui Traian Băsescu, care îi dăduse la rândul lui hate lui Ciolacu, i-a zis, dă-ți bă demisia că ai distrus țara și ăsta, băi turnătorule, bă, dă... Băi, n-ai cum. Deci Marcel Ciolacu are atâtea probleme pe cap, sau ar trebui să aibă acum, nu știu, s-ar putea să fie alt fel de probleme pe capul domniei sale, dovadă, dar are atâtea probleme și problema lui este să se certe cu Petrov, cu Băsescu. Acum am văzut că, sigur, a reapărut în spațiu public ăsta Băsescu și că mulți iau lumină de la el, adică se sfătuiesc cu el, îl ascultă ca pe Dalai Lama. De ce? Deci, l-am auzit pe unul zice, domne, uite, dacă Băsescu a zis că s-au anulat alegerile fără dovezi, așa și? Când spune asta? Cumva în martie? Sau... Da, era încă martie. Martie 2025? Bine, nu mă interesează. Bine. Mâine dacă vine tăpălabă, dacă vine împreună cu fantazii de mână și ne spune, știți că alegerile s-au anulat fără probe, nu mă interesează. Voi ați contribuit la anularea alegerilor fără probe, voi ați contribuit la toată propaganda care a stat în spatele acelei tentative de justificare a anulării alegerilor și ulterior justificarea pentru de fapt interzicerea candidaturii lui Georgescu. Mă interesează, plecați, să nu vă vedem, nu existați. Vine Băsescu și face pe dezvăluitor, dom'le, ai fostul președinte așa și calitatea de fost președinte, trebuia să iasă în ziua aia când s-a convocat acel CSAT, sau hai să zicem a doua zi când au desecretizat așa zisele rapoarte, trebuia să iasă Băsescu să întrebe câteva lucruri punctuale. Unul dintre ele îl spun eu. În baza a ce s-au desecretizat acele rapoarte? CSAT-ul nu poate desecretiza rapoartele unor astfel de structuri de informații. Nu există așa ceva. Sigur, pe vremea lui Băsescu se adăuga la lege prin hotărâri CSAT. Da, aici e expert, poate să ne vorbească mult Băsescu. Dar să vină așa ăștia, domne, ce a zis Băsescu, nu mă interesează. Și cu atât mai puțin nu mă interesează ce are de zis Ciolacu către Băsescu. Bă, frate, vezi, dă țară, mă, băiatule. Deci ăsta îl trimite pe chiloțarul ăla de Dragoș Sprânceană să se literalmente chiloțărească pe la Mar-a-Lago, emisarul României la Trump. Nasol! Trimite pe Hurezeanu, Belerez, în SUA. Bă, ăla n-a fost în stare să se ducă atunci când trebuia, împreună cu toți ceilalți miniștri de externe, la o poză, la un summit NATO. Adică ce vreți mai mult? Și s-a dus Hurezeanu să vorbească cu Rubio, același Hurezeanu care a spus că a vorbit el cu Grenell, că a vorbit el cu Kellogg și cu alte persoane care zic că nu-l cunosc. Are preocupări importante domnul Ciolacu. Am mai zis ceva Ciolacu tare, mi-am adus aminte acum. A tras de urechi pe Piedone. Aoleu, dar nu cu Piedone ți-ai făcut tu, mă, jocurile la capitală? Ce nebuni sunteți. Acum nu-ți mai place, Piedone Sanchi. I-a zis lui Piedone, bă, știi, tot teatrul ăla pe TikTok, pe online e cam mult, mă. Adică ar trebui să-și vadă de funcția lui la ANPC, care, ca să zicem așa, ca să cităm din domnul Banghele, care va să zică, dar cum a ajuns el la ANPC? Așa? S-a trezit Piedone, am venit aici. Nu l-ai pus tu, măi, Marcel. Nu știai cine e Piedone? Hai, liber.
E cam mult ce face Piedone pe social media? Aoleu, dar tu când te suiai pe gard să iei pisica, a? Cum era? Cu hanoracul de 4.000 de euro sau cât era? A? Ce zici, mă? Marcel Ciolacu o să ajungă mai rău decât ăla de-i spuneau discotecă. Mai țineți minte? N-ai cum. Deci ăsta face de-alea cu Get Ready With Me, ne arată cureaua de nu știu câte mii de euro și el se ia de Piedone că face circotecă pe net. Din funcția în care Ciolacu l-a pus? Caută tot felul de subiecte, de non-subiecte, caută să facă tot felul de știri și de subiecte de dezbatere ca să nu vorbească lumea despre problemele de fond. Problema cea mai mare de fond, s-au anulat alegerile în România și un candidat a fost interzis. Punct. La revedere. Și în orice candidat, era grav dacă era oricare candidat, nu s-a mai întâmplat, candidatul favorit, cu șansele de a câștiga turul al doilea și ulterior de a câștiga noile alegeri, turul 1 2.0 și turul 2 2.0. Asta e problema de fond. Printre altele, că de la problema asta de fond au apărut și alte probleme. Cenzura, manipularea, nenorocirea economică. Da, uitați. Deci, nici nu știu să dăm și replica lui ăsta, lui Băse. Deci mi este așa o jenă, mă, n-ai cum să fie asta. Da, îl avem și pe, de fapt, replica. Asta e ce a postat ăsta. Ce a postat Băsescu și Ciolacu ce spusese, ce i-a răspuns. Da. Vă dați seama, oameni profund preocupați de Românica. Traian Băsescu, apropo, în turul al doilea ăla de a fost anulat în timp ce votau cei din diaspora, o susținea pe Elena Lasconi. Păi nu? Și după aia pe Nicușor Dan. Omul e pro-european aici când ai stat atât. Așa, ambasada României în SUA. Poate vă întrebați ce mai face domnul ăsta Păduche 1. Cred că ăsta e Păduche 1, nu sau e Păduche 2. În fine, Păduchii, pe lângă faptul că belferesc pe banii noștri, $22.000 pe lună, reședința ambasadorului, nu știu câte 8 băi astea, ce vorbești. Deci acolo obosești, acolo nu-ți mai trebuie curte, te plimbi în casă. Deci băiatul ăsta a postat poza, ce vă ziceam mai devreme, cu Rezeanu cu Marco Rubio. Deci dumneavoastră realizați că omul ăsta a postat o poză cu Emil Hurezeanu și Marco Rubio pe hol? Și asta e, deci poza oficială a Mae. Deci oamenii ăștia ce întâlnire au avut? Deci ca să ne înțelegem, ce întâlnire au avut? Ce întâlnire a avut Hurezeanu? Pe hol? Deci mie fața și, mă rog, interacțiunea lui Marco Rubio e, du-te mă, tată, vezi că, uite, ăla de ciorbe, bufetul e mai încolo, hai că te duc eu acolo. O fi auzit și Marco Rubio că ăsta e ciorbar, ursar și ciorbar. Da. Deci ambasada României în SUA, al lui Păduche 1 sau Păduche 2, acum e mândră de această interacțiune. Dom'le, gata, deci relațiile bilaterale între partenerul nostru strategic și România, gata, sunt forță. Nu sunt forță. Nu. Și nu sunt forță tocmai din cauza unor oameni ca tine, mă, Muraru. Pentru că tu, atunci când J.D. Vance te critica pe tine ca stat, că tu ești reprezentantul României acolo, tu postai ciorbițe. La propriu. Și atunci de ce ne mirăm că lui Hurezeanu îi plac ciorbele? Normal, adică cred că e un cult acolo, nu știu, poate însemna altceva, nu? Cum însemna la unii pizza, însemna altceva. Da, deci, cam cu asta se ocupă domnul Muraru. Postări. Dar ce e foarte grav, abia acum vine. Trebuie să vă țineți bine. Trebuie să vă țineți bine. Deci după chiloțarul ăla, Dragoș Sprânceană, faliment SRL sau faliment LLC, că e pe extern. Faliment LLC, apare și Claus Iohannis. Ce? Deci am zis că e, deci m-am uitat să văd dacă e fake. Zic, băi, e fake titlul ăsta, nu. Cel puțin până la ora la care filmez acest video, nu e fake, e acolo. E îngrijorător. Cum adică? Claus Iohannis propus emisar la președintele SUA, e singurul român care poate merge la Trump și să fie primit? Nu. În primul rând că ăsta joacă foarte prost golf. Deci nici măcar la golf nu l-ar primi. Nu-i cum. Nu există. Șapcă i-a dat deja Trump. Adică de ce l-ar primi?
Cum să scrie așa ceva? Adică nu trebuie să fii mintos, mă, dar dacă tot vii cu propaganda de asta penibilă. Mă, aduceți-vă aminte ce a zis Donald Trump atunci când s-a întâlnit cu Mark Rutte acum 2-3 săptămâni. Ce a zis Donald Trump atunci? A zis, atenție mare, nu mi-a plăcut contracandidatul tău, ba chiar mi-a displăcut mult. Contracandidatul lui Mark Rutte era, fix ăsta pe care îl vedem pe ecran. Fix marele turist. Ăsta era contracandidatul lui Rutte la șefia NATO. Nu a plăcut și crezi că mai vrea să-l vadă odată. Adică, eu cred că cine s-a gândit la varianta Klaus Iohannis emisar al României în SUA, s-a gândit să ne îngroape, definitiv. Dar mai bine îl trimiteau, nu știu, ziceți voi de ăsta, un cetățean rus de ăsta, un cetățean cu dublă cetățenie de asta, și rusă și română, și trimiteam pe ăla. Cred că avea șanse mai mari ăla să iasă ceva ok decât Iohannis, pe bune. Trimiteți-l pe Cioloș ca să fie treabă, că ăla îi dă raportul și lui Macron, adică dacă e, nu? Avem și ultimul subiect care e pe bază de ipocrizie, pentru că, știți bine, a fost reținut, dus la spitalul de nebuni, hărțuit, bătut, Stegarul Dac, așa e cunoscut protestatarul Cezar Cătălin Avramuță, drept Stegarul Dac. Acum, eu care am urmărit protestele, îndeosebe alea #rezist, l-am văzut pe Stegarul Dac, pe Cezar Cătălin Avramuță, la toate protestele. Și de pe vremea când erau alea anti-Băsescu, și de pe vremea când erau alea anti-Ponta, colectiv, și pe vremea când erau alea #rezist, și acum, începând în pandemie până în prezent. Ipocrizia acestor ipochimeni în media e infinită. Avem aici pe ecran, am făcut un colaj. O știre din 2015 și o știre din 2025 aprilie. Știrea din 2015 zice așa: abuz ceaușist. Cine deranjează-i băga la nebuni. Stegarul pieței universității a fost săltat și internat cu forța la psihiatrie și a fost invitat în prime time, atenție, la Mihai Gâdea. Deci, înțelegeți, atunci era un om abuzat, un cetățean care protesta și era un simbol al protestelor, al pieței universității. Înțelegeți? Antena 3, CNN. Aprilie 2025. Stegarul Dac, luat cu ambulanța de la tribunal după ce a stat 2 ore în copac. A făcut circ și a dat cu picioarele în ușa mașinii. Ei la Antena 3 CNN n-au văzut că ei au dat cu portiera în cap de vreo 2 ori. Pe principiu, dacă a dat cu picioarele, cum zicea Băsescu, o fi făcut copil, o fi zis ceva, a? Cam așa și s-a dat cu picioarele în ușă, normal că ți-e o portieră în cap. E răspunsul corect, nu? Da. Aceeași publicație, același trust, 10 ani distanță. Cred că cu asta am spus tot. Adică, mie asta mi se pare imaginea perfectă. Deci dacă aș putea să o pun așa, să printez A4 și să pun așa până oraș, în loc de bannerele lui Nicușor, ar fi bine. Aș pune așa, aș umple. De la stâlpi, la bannere de alea mari, asta. Adică să înțeleagă lumea cum se schimbă media, cum se schimbă politicieni în funcție de interese, de moment. Despre asta este vorba, ca să cităm un clasic. Deja un clasic în viață. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Ne revedem, evident, mâine cu noi știri de Noaptea Minții. Aveți grijă de voi.